skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. The shrieking skull will shock your soul and seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons. 1%. Ah, aventuri cu vaca trei pe o bicicletă. Come on, să ne mai destindem puțin zi. Bă, după cum bine știi, eu am crescut la țară, cu vaca pe câmp. Mi s-a spart display-ul? Sincer, zic, și să-mi amintești 29 și nu uit un iPhone la, mea de la, țară, la lansarea iPhone. De la oraș. Dar atunci când eram copil sau adolescent, mă invidiam foarte tare pe colegii mei de liceu care locuiau la oraș. Iar unul dintre lucrurile pentru care invidiam era faptul că, spre deosebire de ei, eu trebuia să am mereu în vedere cu ce ajung acasă. Trebuia să fiu tot timpul cu ochii pe ceas. Adică, cu toate că stăteam la doar 5 km de Pitești, ultimul maxi-taxi era la 8:30 seara. Ceea ce însemna că oriunde aș fi fost, maxi-taxi? La o terasă cu gagică, la un biliar cu vijai sau oriunde altundeva, la 8 trebuia să zic, bă, eu trebuie să plec. Adică nu trebuia neapărat, dar dacă pierdeam maxi de la 8:30, rămâneam cu 3 variante să ajung acasă. Da, 3 minute până la un taxi, ceea ce nu se întâmpla prea des, pentru că, evident, de unde bani de taxi, mai ales că bulangia de taximetriști îmi băgau tarif de ieșire din localitate, care era dublu, fie mă duceam cu iamă nene, aici era la noroc că puteam să găsesc ocazie în 5 minute sau în 2 ore, fie mă duceam pe jos. Și da, știu, mersul pe jos face piciorul frumos, iar 5 km nu-s chiar așa mulți, îi faci într-o oră de mers lejer. Dar nu prea-i plăcut să bași 5 km de mers pe jos după ce mai devreme ai băgat 5 beri. Și să nu mai zic de weekend, când pur și simplu nu era maxi-taxi. Dacă îndădeam, spre exemplu, întâlnire cu gagică într-o sâmbătă sau duminică la ora 6, trebuia să plec de acasă la 3 ca să fiu sigur că ajung la timp, mai ales că în weekend șansele să găsești ocazie scădeau considerabil. Așa că da, viața la țară e frumoasă dacă reușești cumva să depășești problema transportului. Iar eu, Gixi și Pălărie, aveam metoda noastră de a o depăși. Spre exemplu, într-o zi de vară, când aveam vreo 16 ani, în timp ce eram pe câmp cu vaca, eu, Gixi și Pălărie ne făceam planuri pentru ieșirea de diseară. Pălărie era, bă, eu zic să mergem la metropol. Metropol era o discotecă din centrul Piteștiului, așa că zic, ce ai frățâc, ai tu bani de metropol, nu mai bine mergem cu alea la neamitii la bar, băgăm un biliar și ne vedem de treabă. O să mă uit next după aceea. O să hai la metropol, că am agățat o gagică pe Mirca Sulipului. Mamă, și Mircu ce era înainte. Mircu a fost înainte de Yahoo Messenger, mi se pare. La 18 ani îți dai seama, alergau hormoni în el ca la maraton, face, ce vede bus, bune, dole, bune? Da, mă, ce zic, mai dole, 90, 60, 90, ești nebun, mergem? Da, bus, cum mergem? Nu, stai numai să mă dau cu spray. Bine, rața, ai drept, dar cu ce mergem? Cu spray. Cu ocazie, cu ce să mergem? Zic, da, mă, Pălărie, hai că acum îmi găsă ocazia, dar la întoarcere ce facem? Iar luăm taxiul și fugim de el. La care Gixi, băi, eu zic să mergem cu bicicleta. Zic, bă, Gixi, n-ar fi o idee rea, dacă am avea biciclete. Adică, eu și Pălărie aveam amândoi un Pegas amărât, căruia pe la țară, știu, trebuie astea, nu multe, dar știu câtva. E greu, e greu la țară, mai ales până anotimp de iarnă sau, uite cum e acum cu ploaie, cu chestia asta, să te duci să stai și în ploaie, să n-ai o umbrelă, să te duci să stai și la ocazie sau cu autobuzul. Bine, mare parte acum cred că autobuzul e cel mai bine. Nu-i problemă, boss, că merim toți trei cu a mea. Zic, ce mai, mă, ești nebun, cum să mergem toți trei pe o bicicletă, să rupe drept cu bicicleta și ne rupem gâtul. Nu se rupe bosc, e Ucraina, da, e un cură lemne cu ești nebun. Acum, prin amor, da, cea mai bună frig. Idee, dar până la urmă, cum oricum n-avem altceva mai bun de făcut, zic, bine, hai că mergem, vedem noi, în cel mai rău caz ne vărsăm toți trei într-un șan și apoi venim acasă. Noi plecăm acasă, Gix se duce să dea cu spray, eu și Pălărie să ne facem frezele cu gel și peste 20 de minute ieșim la poartă. Gix, e firii al dracu, pe asta vrei să mergem noi toți trei, că dacă ajungem cu ea până la capul satului, mare minune. Bă, da, n-am văzut atâtea figuri, zici că te-ai născut în BMW-ul. Hai, urcă-te mai repede. Joabă. Nu, încălecăm toți trei pe bicicletă, eu pe portbagaj, Pălărie pe cadru și Gixi la pedală. Și hai, Gixi, dă-i tată, dă-i vâzlă. Bă, frate, scârția săraca bicicletă din toate alea și mă așteptam să mă trezesc cu curul pe roată în orice moment. În fine, cu chiu, cu vai și cu viteza melcului, ajungem până la urmă la capul satului. Da, după doar un kilometru, cam atât era de la noi acasă până la capul satului, pe Gixi al meu curgeau apele de ziceai că-i la săpadă porumb. Degeaba se dăduse el cu spray, ca cu candea, transpirație, mai ceva ca după zi de coasă, așa că zice, bă, Pălărie, firul drept, mai dă-și tu la pedală, cum ai făcut? Fac ăștia rocada, Gixi... Cea mai mare plăcere să te duci să te întâlnești cu gagicuțe și să miroși o transpirație. Tipă cadru, Pălărie la pedală și după vreo alți 500 de metri ajungem la coasta Trivălii.
Adică o porțiune de drum foarte abruptă de vreo 300 de metri. Pălărie face, băi, eu zic să ne dăm jos și să luăm la pas aici. Dar Jinx era, ce bă, da bă pălărie, dă-i că merge. Băi, sigur, să ne frâna. Da bă, să ne dă-i înainte. Bă, și i-a dat înainte, la vale pe coastă. Bă, frate, direct, rachetă. Ce frână pe Ucraina logistică? Nu cred că mai mergea frâna din 75 când era taxopuștan. În 3 secunde cred că aveam deja 50 de km pe oră. Zic, trai să-mi bă, pălărie, pune frână, pune frână cu Mirlim. Pălărie care tot apăsa de disperat pe maneta aia de frână era, bă, nu merg, bă, nu, Jix, bă, Jix, nu merg frână. Jix era, bă, pune piciorul la roată. Acum, nu știu cum a reușit, că eram preocupat să mă rog la miezul, dar ca un adevărat contorsionist, pălărie a reușit cumva să pună piciorul pe cauciuc și să frâneze bicicleta. Nu cât să oprească de tot, dar cât să o încetinească și să nu ne rupem gâtul. Ajungem la baza coastei, pălărie face, Gixi friol drecu cu Ucraina ta, treci la pedal, ca am zis că ne curățăm drecu. Ne dăm jos de pe bicicletă cât să facă ăștia iar rocada, dar lau pe pălărie. Ta, ating gură, bă, Gixi, că mi-a rupt pantoful. Mă uit la adidasul pălărie și, bă, frate, avea ăsta dictai gaura în pantof. Practic, talpa voia să divorțeze de restul pantofului, zic. Hai, bă, pălărie, că nu-i rup rău, bă. Nu se vede, ești nebun. Bă, mă, unde se vede, bă, cum dracu merg așa la tot potul? Frâneți, profesioniste. Bă, ajunseserăm până aici, doar nu făceam cale întoarsă pentru un pantof rupt, așa că încălecăm iar pe bicicletă și dă-i înainte. Dă-l dracu de pantof. După jumătate de oră, mai pe bicicletă, mai pe lângă ea, ajungem în final la Cornul Vânătorului, adică un restaurant din pădure, fix la intrarea în Pitești. Pălărie face, bă, nu putem să mergem cu hardughia asta până oraș, hai să o ascundem aici în pădure și să luăm autobuzul până în centru. Ce ai, mă, pălărie, cum să lăsăm bicicleta în pădure, dacă o fură careva? Zic, cine dracu să o fure pe asta, bă, că la cât de ruginită e, nici ea de la fier vechi nu ți-o primesc, ești nebun. Nu era Gixi prea încântat, dar până la urmă am intrat în pădure, am venit bicicleta în frunze și am plecat pe jos la discotecă. Mă rog, pe jos până în stația de autobuz, de unde, evident, am luat autobuzul cu nașul. Tall Energy Coffee. Dăm să intrăm, dar acolo 10 lei intrare. De fapt era 10 lei pentru băieți și gratis pentru fete, așa că Gixi mai se ia cu ea în gură. Bă, domnule, gratis pentru fete, dar ce e asta? Discriminare! Dar trag deoparte și zic, Gixi, stai dracu potol că ne iau ăștia la bătaie pe aici. Acum, cu noi aveam vreo 30 de lei toți banii, dacă plăteam intrarea, înăuntru am fi stat pe uscat, așa că pălărie face, bă, hai să facem schema cu ștampila. Zic, ce să facem, mă? Schema cu ștampila, boss, mă duc eu, plătesc intrarea, îmi pune la ștampila și apoi vin să vă dau și vouă din ea. Nu prea știm eu ce vrea să zică pălărie, dar zic, bine o pălărie, hai să facem. Nu, se duce pălărie cu pantoful lui căruia stătea să-i cadă talpa, lipa, plătește intrarea și apoi vine în fugă la noi. Bă, hai să vă dau ștampila, ține mâna. Practic pălărie încălzea ștampila aia de pe mâna lui și apoi apăsa pe mâna noastră cât se vadă și la noi o urmă. Între noi fie vorba, nu prea e mare schemă că abia dacă se vede acolo o mâzgăleală, așa că zic, bă, pălărie, firea drecu, poate ne prind ăștia. Nu ne prind, ia uite ce bine să vede, hai să intrăm. Nu, aveam o leacă de târșală, dar ne-am băgat cu tupeu și spre norocul nostru nu ne-a întrebat nimeni nimic. Arăta pălărie ștampila, iar eu cu Gixi ne-am băgat cu tupeu pe lângă el. Deci pot să zic că faza cu ștampila merge, deși nu știu dacă pot să o recomand. În fine, ajungem înăuntru, Gixi era, hobă pălărie, unde-s gagicile alea bune, a? Da, țeapă că până am ajuns noi la discotecă, gagicile alea bune ale lui pălărie nu mai erau la metropol. Sau cel puțin, asta a zis pălărie după ce a trimis două mesaje. Bă, cică mai sunt aici, au plecat în Blue Night. Deci era frâul drept, bă, pălărie, adică m-am dat cu spray degeaba. Nu, în Blue Night după gagicile lui pălărie. Da, acum nu mai am lămâi, că deocamdată l-am retras pe toate. Nu ne mai ținea buzunarul, berea era 7 lei. Am retras, nici nu știu cât am retras. 20 ceva, 30 de dolari, nu mai știu. Deci fără un leu, bulangiul ăla de barman n-am. Bine, oricum nu mi-a intrat, dar sper să intre. Ne-a dat o bere. Ce bulangiu, bă. Așa că am tras de astea două beri, toți trei frori la bar și apoi am zis, bă, hai recu să mergem acasă, sau dacă îi mai trecem până la Neamiti, mai băgăm câte două beri pe datorie. Zis și făcut ieșind acolo și o luăm pe repede spre Trivale, unde, ascuns bine în pădure, ne aștepta taxiul. Ajungem la cap de linie, adică la vreo 500 de metri de Cornul Vânătorului, când pe lângă noi trece o mașină de poliție. Și cum să vezi trei nebuni care se îndreaptă spre pădure la 12 noaptea, pare destul de dubios, mașina de poliție trage pe dreapta și din ea, hop, sar doi milițieni. Zic, dai să-mi bani a luat miliția. Unul dintre milițieni face, o, dar ce fac păsările de noapte? Unde mergeți? Ați mai cântat și voi la pian? Pălărie face, nu șefu, că mergem venind de la discotecă, mergem acasă. Acasă? Dar unde stați, bă, pădure? Ia scoateți buletinele. N-avem buletinele cu noi, dar în sfârșit ne-a legitimat fără buletine și când a aflat unde stăm face, păi și cu ce faceți, bă, acasă? Pe jos? La care Gixi, nu șefu, că ne așteaptă taxiul la Cornul Vânătorului.
Ce taxi vă așteaptă mă la cornă? Taxiul, domn șef, dacă vă zic, la care milițianul, ia mă hai, urcați în mașină, că văd eu până la cornă. Nu, măcar scuteam 500 de metri de mers pe jos, așa că ne urcăm mașina de poliție și plecăm la drum. Ajungem la cornul vânătorului, milițianul face, ha mă ia, unde-i taxiul? Eu ce șeful, imediat, acum mă duc să-l iau. Bă, și intră Gixi al meu în pădure. Milițienii nu înțelegeau, cred că aveau impresia că Gixi... Cum era să fi rămas fără bicicletă? Că Gixi nu făcea că... Nu mă, Gabi, am uitat, nu mai spam, că da bloc. Cu Ucraina. Uitați, domn șef, taxiul. Bă, se uitau ăștia doi la Gixi ca la mașini străine. Bă, voi sunteți să... Cum bă, toți trei pe bicicletă? Da, domn șef, că ăsta e Ucraina, da, e o cără lemne cu ea. Deja milițienul nu mai știa ce să zică, face. Bă, voi... Bine, mergeți. Nu și uite așa, am încălcat toți trei pe bicicletă, eu pe portbagaj, pălărie pe cadru și Gixi pe pedală și am plecat spre casă, în timp ce milițienii în spatele nostru probabil își făceau cruce. Jumătate de oră mai târziu, eram la Neamiti la bar, fiecare cu câte o bere rece în față. Pe datorie, bineînțeles, zic, frie al drept cu bă pălărie cu gagicile tale, că cu am făcut și datorie la Neamiti. Neamiti, încă trei bere aici, după caie, da. Morala poveștii de azi, bă, bicicleta e o metodă bună de transport, iar dacă e Ucraina e și mai bună. Vorba aia, poți să car și lemne cu ea. Totuși, poate nu e cea mai bună metodă de transport pentru trei persoane odată, mai ales dacă trebuie să ajungi la o întâlnire. Nu păi și gagicile? Să te dai cu spray degeaba. Și păcat, de spray, nu de altceva. Cheers! Gagicile, băieți, unde sunt? Ia să vedem.